pe micuțul Sebastian să-l binecuvântăm cu daruri alese din cerul culese. Dintr-o lume de vas, unde totul divin, a venit pentru micuțul Sebastian, a venit să-ți urzi. Lumea adunată să vedeți ce n-ați văzut odată. El de luna a venit, e de aur și de rouă, ca să aflăm ființe nouă, ce azi lumea primit îl cheamă Sebastian Andrei. Andrei se răsule, noi cu toți spunem, bine venit pe lume. Ce copilar, așa de drăgălaș, parcă-i un îngerat. Ia priviți cum îl țin la brațe, parcă de